Bună ziua, frumoasele mele balanțe, bine ați venit, dragii mei. Astăzi facem etalarea bonus. Fără limite de timp, bineînțeles, aceste etalări nu au limite de timp, nu are importanță când veți vedea acest video. Dacă titlul vă atrage atenția, există mesaje pentru voi. Această etalare conține mesaje bonus de la cărțile Oracol doar, așadar vă invit să alegeți mesajele, că n-au cum să rezoneze toate cu voi, dar sunt valabile pentru toți cei care aveți Soare, Luna, Ascendent sau Venus în Balanță. În același timp, ca întotdeauna, vă recomand să vedeți etalarea unde voi aveți Luna, Ascendentul sau Venus pentru a completa cât mai bine această etalare. Înainte să trecem la treabă, vreau să fac un anunț. Pe acest canal am deschis o categorie de astrologie în care vom vorbi despre astrologie în simț practic pentru a ne autocunoaște. Așadar, în listele de pe acest canal veți găsi una dintre liste cu numele curs, pentru că n-am știut cum să-i pun un alt nume. Nu sunt profesoară, dar toate cunoștințele pe care le am sau cunoașterea despre astrologie pe care o am, vreau să o împărtășesc cu voi și titlul acelei liste va fi curs de autocunoaștere cu ajutorul astrologiei. Așadar, vă invit să vedeți acel prim video pe care l-am urcat pe acest canal. O să vi-l las aici sau aici, dar îl găsiți și în liste direct pe canal, ca să începem cu baza astrologiei. Da? A fost primul video introductiv în explicații astrologice. Bun, cam asta aveam de spus. Hai să începem cu mesajele bonus pentru voi, frumoasele mele balanțe, să vedem care mai sunt acelea. Mesaje bonus de la acest minunat oracol pentru balanțe. Primul mesaj: bucură-te, uite ce ți se transmite, deschide-te către tot ce are viața pentru tine. Nu e prima oară când văd acest mesaj la voi. Insistă pe acest aspect. Dacă încă n-ați început să vă deschideți și să vă bucurați, poate că ar trebui să începeți să vă întrebați: de ce tot iese, domne, mesajul ăsta la mine? Oportunitate. Uite cât de multe, hai să spunem așa, alte oportunități vrea viața să-ți dea. Deschide-te către ele. Mie asta îmi vine să-ți spun. Și introspecție. Poate e momentul să începi să intri un pic în interiorul tău și să faci un pic de auto, hai să spunem așa, să-ți întorci privirea către tine, către interiorul tău și să îți privești doar sau să îți asculți acele dorințe interioare. Ce vrea sufletul tău? Pentru că aici am o persoană care își ține inima în mână. Ce vrea sufletul tău, domne? Și probabil că această viață tot vrea să te facă să te deschizi către a îți împlini sau îndeplini acele dorințe ale inimii tale. Foarte interesant aici ce se transmite. Protecție. Poate ești pe protecție, poate ești foarte în gardă, poate crezi că ai, nu știu, toată lumea vrea să te atace. Aici avem o persoană care privește această pumă ca și cum simt că sunt în pericol, da? Și este pe protecție. Încearcă să nu cazi în extrema acestei protecții, că nu există pericole probabil atât de mari pe cât crezi tu, îmi vine să zic. Vom vedea dacă se conectează celelalte mesaje și ne spune că poate e momentul să începi să fii mai protector cu tine, vom vedea. Da? Hai să vedem. În principiu cam asta simt să transmit din aceste mesaje. Hai să vedem ce spune acest oracol. Ce mesaje bonus mai sunt pentru voi. Iartă-te, foarte interesant. Din nou avem imaginea unei inimi și a unei persoane care se ține în brațe pe ea însăși.
Această persoană își ține inima în mână și această persoană se îmbrățișează și formează această imagine a inimii. Nu știu dacă e vorba neapărat să te ierți pe tine pentru ceva ce ai făcut. Nu simt asta, nu. Hai să vedem ce spune mesajul, că l-avem aici. Identifică o arie a vieții tale în care tu ești supărat pe tine însuți, foarte interesant, sau pe care încă ar trebui să te ierți pentru ceva ce ai făcut. Poate pentru unii dintre voi poate rezona acest mesaj. Poate tu nu reușești să ajungi să-ți ierți ceva anume la tine. Poate fi orice, dragii mei, pentru că de multe ori cădem în extrema de a fi foarte cruzi cu noi înșine. Dacă te regăsești în acest mesaj, încearcă să identifici de ce ești supărat pe tine. Și fă ceva și treci peste acea supărare. Nu merită, mie vine să spun că nu merită să consumăm atât de multă energie, să fim supărați pe noi foarte mult timp. Sunt momente în care poate luăm decizii proaste în viață, sunt momente în care poate nu luăm o decizie și ar trebui să o luăm. Sunt momente în care comportamentul nostru este extrem și ne facem rău singuri. Dar asta nu înseamnă că trebuie să stăm să ne blamăm și să ne, aoleu, ce fraier ai fost, de ce ai făcut așa, nu trebuia să faci așa, nu mai contează, ai făcut ce ai știut să faci în momentul acela. Nu mai contează, treci peste, da? Trece pagina, ca și cum viața ta este o carte întreagă, filă după filă, dă filă după filă. Trăiește-ți în continuare viața, vine să zic. Pentru a te vindeca, trebuie să te ierți pe tine și pe ceilalți. Eu nu sunt adepta să cred mot-a-mot ce spun aceste cuvinte. Nu, pentru că intrăm într-o buclă în care spunem, Doamne, am făcut ceva ce nu pot ierta la mine sau am făcut rău unei persoane sau ce știu, am zis ceva ce eu nu, peste care eu nu pot să trec. Vorbele întotdeauna, da, într-adevăr, când spunem ceva, e complicat să mai luăm vorbele înapoi, dar nu are importanță. Ideea este alta. Că dacă tu ajungi în momentul în care să zici nu pot să-mi iert nu știu ce comportament sau nu știu ce cuvinte pe care le-am spus sau nu pot să iert pe celălalt pentru că, uite, mi-a făcut rău. Nu trebuie să iei mot-a-mot acest cuvânt iertare. Iertare înseamnă pentru mine, cel puțin, ca eu să mă pot ierta pe mine pentru ceva ce am făcut, este să îmi remediez comportamentul, adică să nu mai repet acel lucru cu altcineva. Nu pot să rezolv ce am făcut în trecut, dar nici nu pot să rămân în continuare în acea buclă în care să zic nu pot să trec peste, dacă aș fi făcut altfel, nu. Ieșiți din buclă dacă vă regăsiți în acest... Important este să nu mai faceți acel ceva ce ați făcut cândva. Asta înseamnă să poți să treci pagina, asta înseamnă să zici că poți să trăiești în păcat, ok, n-am știut să fac mai bine, trec mai departe, dar nu mai fac ce am făcut în trecut, da? Despre asta e vorba. Obiectivul tău este să te iubești suficient pentru a te vindeca. Vezi? Deci această inimă vrea să ne spună că dacă tu îmbrățișezi în momentele tale de slăbiciune în care atât ai știut să faci, Doamne, atunci treci peste și nu mai repeți. Este vorba despre asta. Alege să te împuternicești. Uite ce interesant imagine. Avem o persoană care are foarte multe pălării în brațe, de diferite culori, este îmbrăcat foarte excentric, așa aș spune, are un papion roșu, hainele pe el sunt negre, are o cămașă albă pe desubt, pălăriile acestea sunt de diferite culori și materiale. E ca și cum această persoană nu-i pasă, da? Se vede ok cu toate aceste pălării pe cap, să zicem, da? Simte că e puternic, dacă vrei, da? Această persoană.
Mesajul spune așa: este momentul să pui în practică capacitatea de a alege. Ia uite ce interesant aici la voi. Alege starea pe care vrei să o ai, adică dacă vei adopta o atitudine pozitivă sau negativă, întreabă-te, sau alegeți starea. Vrei o atitudine pardon, vrei o atitudine pozitivă, să ai o atitudine pozitivă, alege, sau o vrei negativă. Aici e vorba despre balanță. Ce vrei să faci? Să fii aici, să rămâi în această buclă de nu pot să mă iert sau nu pot să trec peste nu știu ce eveniment, sau vrei să fii pozitiv și să zici ok, merg mai departe, nu mai repet aceeași greșeală, indiferent care a fost ea. Nu. Obiectivul tău este să-ți dai seama că să-ți dai seama că posedezi sau posezi, nu știu cum e, ai în posesiunea ta, poftim, posibilitatea să îți îmbunătățești viața în fiecare zi. Deci aici este vorba despre acea putere personală, dar puterea personală în care noi alegem cum vrem să ne trăim viața, pe negativ sau pe pozitiv, da? Și să fim conștienți că noi avem acea putere sau abilitate, dacă vrei, să ne îmbunătățim viața sau să ne distrugem. Aici este o chestie foarte interesantă care tu trebuie să o conștientizezi, aș spune. Introduce umorul sau introdu umorul în viața ta. Mereu spun introduce. Introdu umorul în viața ta. Avem aici un clovn, da? Care știm, clovnul face lucruri tâmpenii sau lucruri tâmpite ca să se distreze aici, da? Și aici din nou ne se spune distrează-te, deschide-te, bucură-te, da? Deci aici este vorba despre unii dintre voi care probabil că sunteți într-o, hai să spunem, nu poziție de protecție, ci sunteți într-o, mie vine să spun, o armură, aș putea să spun, poate fi o zonă periculoasă, atenție aici, pentru că pericolul care îl simte această persoană față în față cu această pumă este, trebuie să ne imaginăm, imaginează-te față în față cu acest animal sălbatic, normal că ești într-o tensiune extraordinar de mare, da? Mie vine să spun că pe acolo începe să bată toată această etalare. Mesajul spune așa: analizează dacă cu adevărat ai simțul umorului, da? Pentru că vindecarea, această carte care spune iartă-te, ca să te poți vindeca, să treci acea pagină despre care vorbeam, pentru că vindecarea este mult mai ușoară dacă aplici așa o picătură de umor în viața ta. Râsul poate ușura, să spunem așa, orice lucru. Cel puțin acele iritații zilnice pe care le avem, da? Nu știu, te enervează unul în trafic. Mai bine fă acel exercițiu. Am văzut un TikTok foarte interesant care funcționează, l-am practicat și eu, cu o femeie, cred că era engleză sau, nu știu, din Anglia sau din Statele Unite, care, o persoană în vârstă era, peste 50-60 de ani probabil, care făcea acel exercițiu de râs și începea cu ha, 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 și încep să râzi în hohote, da? Deci este un exercițiu foarte drăguț, TikTok-ul mi-a plăcut foarte tare. Așadar, râsul, da, te poate ușura îți poate ușura orice tâmpenie asta care te stresează zilnic. Obiectivul tău este să introduci umorul în toate acele lucruri care îți cauzează stres, pentru că este un răspuns care, hai să zicem așa, nu un răspuns, un rezultat
de împuternicire pe care îl poți cum se traduce? Obține, da? Ceea ce ne spune aici, să alegi să te împuternicești. Deci ca și cum îți vei recupera puterea în momentul în care vei lua lucrurile un pic mai, hai să zicem așa, mai cu umor, ca să nu zicem în râs, că nu e același lucru, în loc să fii atât de pe protecție și pe vigilență maximă, da? Fii proactiv, ne spune acest mesaj de la capătul cărților. Proactiv înseamnă, din nou, vorbim despre optimism și despre pozitiv în loc de negativ, da? Despre asta este vorba în acest card. Foarte interesant la voi. Deja, da, nu știu ce fac vecinii mei, deja vedem cam pe unde vor aceste mesaje să se concentreze, da? Hai să vedem ce spun îngerii iubirii. Care-i treaba? Ce mesaje bonus mai sunt pe parte sentimentală sau emoțională pentru voi? Mare grijă la stegulețele roșii, primul mesaj. Din punct de vedere emoțional, eu cred că de multe ori ai simțit, probabil, când ești în pericol și n-ai fost atent la semnale. Aici este vorba despre asta. Anumite semnale te atenționează. Poate că din punct de vedere emoțional sau sentimental ar trebui să fii mult mai atent când semnalele sau ceea ce tu percepi îți spune că e periculos pentru tine. Despre asta este vorba, asta simt să transmit. Învață sau învățați să vă cunoașteți unul pe celălalt. Indiferent că vorbim despre cei care aveți o relație sau despre cei singuri, dacă voi aveți, hai să zicem că începem cu cei care aveți o relație. Dacă aveți o relație și în relația voastră se întâmplă anumite lucruri care practic sunt semnale ca tu să deschizi ochii că ești în pericol sau că intri într-o zonă periculoasă în relația ta sau în legătură cu partenerul de viață. Ce înseamnă periculos? Poate fi, uite, ne scoatem ochii ca chiorii, dar nu ne dăm seama că de fapt ar trebui să ne punem aici la conversații serioase, să vedem de ce, Doamne, iartă-mă, ajungem aici, da? Un exemplu tâmpit. Pentru că aici este vorba despre a vă cunoaște unul pe celălalt. Dacă voi nu vă cunoașteți, să zicem așa, în profunzime și zona periculoasă în care ajungeți este că vă scoateți ochii și automat devine toxică relația, poate că acea comunicare care se cere în cupluri, da, este despre, Doamne, hai să ne cunoaștem, uite, eu vreau să te cunosc pe tine cu adevărat, cum funcționezi tu? Îți place aia, nu-ți place alaltă și eu la fel, îți spun ca tu să știi ce-mi place, ce nu-mi place, să nu mai trecem, să nu mai încălcăm într-un fel sau altul teritoriul celuilalt, da? Mă înțelegeți ce vreau să zic. Acest card vine cu următorul mesaj. Revelându-vă unul celuilalt secretele cele mai importante, și aici nu vorbim de secrete, uite, mie îmi place, nu știu, habar n-am, îmi vine să zic o prostie acum. Mie îmi place, de exemplu, în cupluri, ce se poate, ce se spune? Poate bunii dintre noi avem, ce știu, fantezii de tot felul, da? Și nu e vorba despre asta. Până să ajungi tu să ai o conversație sănătoasă cu partenerul de viață despre fanteziile tale sau el cu tine, în primul rând trebuie să existe o mare încredere între voi doi.
Dacă aici există stegulețe roșii între voi doi, zone periculoase sau stegulețe care vă duc la zone periculoase, n-ai cum să deschizi gura și să vorbești, de exemplu, despre fantezii. Pentru că ălaltul te ia de nebun sau de, nu știu, ieșit din context, nici nu știu cum se zice, există un cuvânt pentru pervers, da? Te ia altfel, altcumva, în loc să te ia cum ar trebui să te ia când cuplul este sănătos, da? Și spune așa, revelându-vă unul celuilalt secretele voastre cele mai importante, adică, Doamne, uite, mie îmi place asta, nu-mi place alaltă și așa mai departe, despre asta e vorba, trebuie să începem cu primii pași către comunicare și încredere în cuplu, se întărește sau se încheagă acea conexiune care vă unește sau acea conexiune între voi. Da? Sunt anumiți pași pe care ar trebui să-i faceți, să începeți să vă cunoașteți unul pe celălalt, dacă sunteți într-un cuplu, dacă sunteți singuri, atenție mare pentru că poate voi nu sunteți atenți când intrați în relații cu persoane care, da, există stegulețe roșii care spun, hei, persoana asta nu e bună pentru tine și tu tot te bagi. Sau insiști că vrei genul ăla de persoane. Ascultă-ți inima, ascultă-ți intuiția, da? Învață să vă cunoașteți unul pe celălalt. În momentul în care intri într-o relație cu cineva care pare că ar putea să fie periculos pentru tine, e ca și cum învață să cunoști pericolul la care acea persoană te poate expune sau pericolul în care poți să intri într-o relație cu o persoană care este, de ce nu aici, ca un animal. Deci mesajele pot fi duse în foarte multe explicații, nu vreau să intru prea adânc, depinde de voi în ce mesaje vă regăsiți. Următorul mesaj pentru voi de la Îngerii Iubirii este deschideți mintea. Foarte interesant. Aici spune așa, poate că sufletul tău geamăn este diferit de tipul persoanei pe care tu aștepți să o cunoști. Fiecare dintre noi ne facem în mintea noastră o imagine a persoanei care este așa pe sufletul nostru. Nu, hai să nu intrăm în polemici de genul suflete gemene sau perechi sau altceva, sau jumătatea mea, ci să fim coerenți mental, dragii mei, și să ne gândim ce construcție, ce tip de persoană ai construit în mintea ta și crezi că este sufletul tău, ar putea să fie sufletul care rezonează cu tine. Pentru că e posibil să fie exact invers. La ceea ce tu ți-ai construit în mintea ta, tu nu ai nevoie de acea persoană, ci exact diferită, total, la ceea ce tu ai construit în mintea ta. Da. Atenție! Acest mesaj este comun și pentru cei singuri și pentru cei care aveți o relație. Ideea este că aici, pe plan sentimental, voi e momentul să începeți să observați acele semnale de stegulețe roșii, zone periculoase și să învățați să vă cunoașteți cu adevărat partenerul cu care sunteți sau partenerul cu care vreți să inițiați o relație și să vă deschideți mintea și să încercați să observați că nu ceea ce tu ai construit în mintea ta se pupă cu, ca și cum socoteala de acasă nu se pupă cu aia din târg, da? Cam asta e ceea ce vrea să ne spună această combinație de mesaje. Luna de miere avem aici la capătul cărților și ne spune că poate nu ar fi, n-ar strica să mergi în vacanță așa, ca un fel de lună de miere, o vacanță de plăcere, îmi vine să spun, că ești într-o relație, încearcă să pleci cu partenerul de viață ca să puteți să vedeți mai multe amănunte, de ce nu, să începeți să vedeți, să discutați, să vă cunoașteți din ce în ce mai bine, cu adevărat, deschiși la minte, bineînțeles aici, da? Sau dacă ești singur din nou, vacanță de plăcere, du-te în vacanță tu cu tine, nu se știe niciodată ce poți întâlni acolo.
Hai să vedem. Ce alte mesaje bonus mai există pentru voi, dragii mei, de la acest minunat set de cărți care conține mesaje. Ok, unul a vrut să cadă. Avem 3-ul de apă, 3 de cupe aici. 3-ul de cupe vine cu următoarele mesaje. Sărbătorire sau celebrare. Nu știu dacă în românește există celebrare. Nu știu. Comunitate și prietenie aici. Asta ne transmite acest mesaj. Avem 3 femei aici, dar nu neapărat vorbim despre sex, despre femei. 3 femei care au cupe în mână și ciocnesc aceste cupe, ca și cum bem în cinstea sau pentru că am reușit să ajungem la nu știu, să construim ceva, îmi vine să zic, pentru că aici avem mesajul de comunitate, comunitatea ta. Acest card mie îmi transmite în momentul de față imaginea unor persoane din această zodie a balanței care sunt foarte prietenoase, sunt foarte comunicative sau sociabile, mai repede spus, da? Sociabile. Au un cerc de prieteni. Această carte ne arată foarte multă liniște, îmi transmite foarte multă liniște sufletească. Poate că unii dintre voi ați uitat să vă mai conectați cu ceilalți. Dacă vorbim despre această stare de protecție, că ești în stare sau în atitudine de protecție și are legătură aici, atenție, pentru unii dintre voi ar putea să fie că ceva în grupul tău de prieteni s-a întâmplat cumva, ori pentru că tu, nu știu, ai greșit cumva unei prieteni și nu poți să îți ierți acea ieșire sau poate un prieten te-a trădat într-un fel sau altul și nu poți să-l ierți. Aici vorbim despre o comunitate sau o prietenie strânsă între tine și cineva care probabil ar trebui reluată, îmi vine să spun. Nu știu de ce simt asta. Este o energie de prietenie, de voie bună. Momente frumoase petrecute lângă alte persoane. Gândește-te dacă nu cumva acolo sunt, poate pentru unii dintre voi, stegulețele roșii au legătură cu un grup de prieteni sau au legătură pentru alții dintre voi cu faptul că voi sunteți prietenoși, intrați în contact cu foarte multe persoane care ar putea aceste stegulețe roșii să vă atenționeze. Vezi că grupul ăsta de persoane nu e bun pentru tine, cu toate că tu, în inocența ta, probabil, sau în faptul că tu ești o persoană foarte sociabilă, nu prinzi, da? Nu te prinzi că persoanele aia nu sunt bune pentru tine. Poate că aici este vorba despre a te proteja de anumite persoane, da? În contextul ăsta, dacă unele grupuri de persoane nu sunt bune pentru tine. Atenție! Încearcă să observi, da? Dacă ești într-una sau în cealaltă categorie. Împărăteasa avem aici, foarte interesant. Împărăteasa vine cu mesajele creație sau creativitate, abundență și acțiune. Împărăteasa în primul și în primul rând vine cu această imagine a unei persoane care stă pe un tron. Împărăteasa este idealul feminin sau este puterea feminină maximă. Această imagine ne arată această persoană care stă pe acest tron foarte liniștită. Ea știe că acest tron este al ei, ea știe cine este,
este foarte mulțumită cu ceea ce are în această viață. Nu are nevoie de nimic de la nimeni cum ar veni. Își cunoaște foarte bine locul, scopul în viața ei și este o stare probabil la care tu trebuie să ajungi prin conștientizare. Faptul că această carte s-a așezat pe această linie cu alege să te împuternicești, mie vrea să-mi transmită un lucru. Avem la mijloc acest mesaj cu învățați să vă cunoașteți între voi. Aș spune că dacă e vorba despre tine la nivel personal, învață să te cunoști cu adevărat pe tine și să-ți cunoști adevărata putere personală. Toți avem putere personală în noi. Toți. Da? E ca și cum aici tu ești cel care poate să își creeze, pentru că vine cu mesajul creativitate sau creație, tu poți să-ți creezi din abundența ta care există în tine, să-ți creezi această putere. Și ultimul mesaj al acestui card este acțiune. Trecând la acțiune, nu poți să stai degeaba crezând că într-o zi o să-ți fie bine sau o să fii bine cu tine. Pentru că începem cu primul mesaj de a te ierta sau a ierta pe ceilalți sau pe cineva care ți-a greșit. Nu putem să ajungem să ne împuternicim sau să ajungem să fim puternici cu adevărat dacă puternici echilibrați, da? Mă refer, nu cădem în cealaltă extremă a, nu știu, egocentrismului, narcisismului și așa mai departe. Nu putem să ajungem pe această poziție dacă stăm. E momentul să trecem la acțiune. La acțiune care poate, de ce nu, pentru unii dintre voi are legătură cu zona socială, cu prieteniile sau ați câștiga poziția într-un cerc social. Poate fi și asta. Acționând. Atenție la aceia dintre voi despre care vorbeam că poate există varianta să aveți stegulețe roșii în legătură cu prieteniile voastre, să intrați în contact cu oricine fără să treceți prin filtru, da? Să credeți că toată lumea, dacă tu ești o persoană bună, toată lumea e bună. Nu e despre asta viața, da? Aici e vorba despre a face această, pentru că tu ești o persoană abundentă care dă tot ce are mai bun în ea și ajungi de multe ori să cazi pradă, da? Prin inocență, să cazi pradă grupurilor de persoane care nu sunt tocmai, să zicem așa, bune pentru tine și stegulețele roșii există, dar tu trebuie să înveți să le vezi, da? Pentru unii dintre voi ar putea să fie că voi v-ați luat-o cumva, îmi vine să zic aici, de la anumite persoane din grupurile voastre pe care voi le-ați crezut că sunt prieteni și nu erau și poate nu poți să te ierți pe tine că ai fost așa fraier, să zicem, și ai căzut în plasa acelor persoane sau nu poți să ierți acele persoane care ți-au făcut un rău. Poate fi și asta. Dar aici e vorba despre atâta timp cât tu te cunoști pe tine foarte bine aici cu împărăteasa, după cum am spus, puterea noastră personală este atunci când noi ne cunoaștem pe noi. Ne cunoaștem, ne respectăm și știm ce merităm și nu mai acceptăm în jurul nostru prietenii care să ne facă sau persoane sau circumstanțe care să ne facă să ne pierdem acel respect de sine, da? Cam asta este. Și ca să nu ne pierdem respectul de sine, trebuie să știm să acționăm în momentele oportune atunci când vedem acele stegulețe roșii. Foarte interesant cum se leagă mesajele între ele, dragii mei. 2 de apă, aici avem 2-ul de cupe. Aici e vorba despre de la egal la egal, da? Dacă vorbim despre persoane în această zodie care tot timpul încearcă, balanța întotdeauna va încerca să fie bine, balanța întotdeauna va încerca să aibă relații echilibrate sau să echilibreze pe ceilalți. Ideea este că în viață nu e totul doar pe echilibru.
în viață avem și haosuri, dragii mei, sau se întâmplă lucruri în viața noastră care ne dezechilibrează, ne produc anumite dezechilibre. Nu putem să stăm tot timpul în această stare de lasă că împăciuitoare aici, așa, ca și cum, nu? Doiul de cupe este o carte a contractelor, este o carte a conexiunii, a sufletelor pereche, din nou intrăm în polemici de genul ăsta, aici avem așa, asocieri, compromis și împăcare. Împăcare, iertare și așa mai departe, ca să fie bine, cum am zis mai devreme, da? Eu simt aici că la voi nu este vorba de a rămâne tot timpul în această energie de iertare, împăcare, împăciuire și așa mai departe, compromis, extremele, când ne ducem într-o extremă sau în alta și nu există acel echilibru de care avem nevoie cu toți în viața noastră, este pentru că ne ducem într-o extremă în care vrem ca totul să fie bine, vrem ca totul să suntem generoși, da? Cu toată lumea și cu prietenii noștri și cu copiii noștri și cu, nu știu, cu familia, cu toată lumea din jurul nostru, da? Cu toată societatea, suntem așa împăciuitori, niciodată nu protestăm și așa mai departe. Este o extremă care dezechilibrează cealaltă parte care vorbește despre tine. Când vorbim despre compromis în această carte, este dacă vorbim despre iubire, dacă eu dau tot cea mai bună în mine, sau nu neapărat despre iubire, despre tot contextul relației, da? Dacă eu dau tot cea mai bună în mine în relațiile mele, bineînțeles că trebuie să existe compromis, balanța să fie egală, să și primesc în aceeași măsură, da? Compromis înseamnă eu aici, dacă vrei, contextul acestei imagini foarte frumoase, aceste două persoane se iubesc la fel. Când încerc să fie totul bine și compromisul este doar de partea mea și balanța este dezechilibrată în această parte de exces, de generozitate, nu există compromis pe partea cealaltă pentru că eu nu mai văd, mă orbește această dorință a mea de a mă compromite în toate relațiile mele și nu văd stegulețele roșii. Nu văd că cealaltă persoană nu se compromite la fel ca și mine. Da. Deci aici este vorba despre relațiile tale sociale, atenție, și legătura cu puterea ta personală. Tu ești cheia în toate relațiile tale, și în iubire, și în relațiile cu prietenii sau sociale, după cum am zis. Dacă tu reușești să ajungi, făcând acest proces de, după cum am zis la început, de a te bucura de viață, de a-ți asculta inimioara ce vrea ea, Domne, și cum vrea ea, intuiția, toți avem intuiție, de a te deschide către ce are această viață să-ți ofere, trecând peste, iertând, trecând peste ce s-a întâmplat în trecutul tău și alegi să te concentrezi pe persoana ta, să te repui pe picioare, să te împuternicești din nou sau să-ți recuperezi puterea, introducând inclusiv acel umor în viața ta, după cum spuneam mai devreme, observând la timp acele stegulețe roșii, a învățat cu adevărat să cunoști persoanele cu care intri în contact, ce poate capul ăla, lui ălalt și așa mai departe, și să deschizi viziunea, mintea, da? Deschideți viziunea către mult mai multă varietate, să zicem așa, de opțiuni, da? Și reușești aici să știi când să fii în gardă și să știi când să pui limite, când să te aperi, când, da, să nu trăiești doar pe
o extremă sau pe cealaltă, pe protecție sau pe prea multă prietenie, iubire față de ceilalți și așa, deci aici balanța trebuie să se echilibreze. Mie asta vine să spun. Că tu trebuie să înveți să trăiești în adevărata ta energie de echilibru. La capătul cărților avem cavalerul de foc, cavalerul de bâte, care vine cu următoarele mesaje. Pasional, aventurier și aici zice sigur pe el însuși. Da? Aici e vorba despre a alerga către tine. Această persoană fuge pe un drum, are din piept iese o lumină, e ca și cum el știe că știe care e drumul pe care trebuie să ajungă la el însuși. Da? Poate că tu știi, dacă nu știi, acum am vorbit aici și cred că ai aflat cum să ajungi pe acest drum de împuternicire. Pasional, vrea să spună, pasional și aventurier este îndrăznește să te aventurezi pe această cale de către tine însuți, îndrăznește să fii pasional, nu pasional din punct de vedere al pasiunii ce înseamnă ea, ci pasional mă pasionează sau arde în mine dorința de a merge către mine, de a merge pe drumul către puterea mea personală, da? Despre asta e vorba la voi, dragii mei, foarte tare talarea voastră. Nu mai am altceva. Vă pup, ne vedem data viitoare. Ciao!